Aoleu, fă-mi iarăși ai venit să mănânci. Nu, ce? Aoleu, mai dansezi mult? Dansezi de 10 ore. M-am săturat să te privesc. Știi ce? Lasă-mă durerea mea. Dansez cât de mult vreau. Aoleu, iar începem. Aoleu, stai pe mine de 2 ore. Du-te și fă altceva. De exemplu, du-te la Vanessa. Terorizează oglinda, dar fă altceva. Nu mai sta pe mine. Da, cred că prima variantă este destul de bună, dar voi mai sta puțin pe tine, pentru că, da, mi-a scris liber. Mai este un minut până se fac 8 ore de somn și o să scap de ea, pentru că ea doarme 8 ore pe seară. Aleluia! Bună dimineața, lume! Da. Of, mi se prea alene să mă ridic din pat. Mă ridic peste un minut sau două. Nu! Of, nici coada asta n-a ieșit. Trebuie să-mi fac alta. Sunt doar un elastic, lasă-mă în pace, lasă scoafura asta. Ne, cred că o să-mi prind alta. Poate cu coada mai jos, da, cred. Nu, ce trist. Ok, am terminat școala, acum trebuie să-mi fac temele la istorie, la germană, la română, la mate și la educație civică. Da. Aoleu, ce profesoară, ne pare rău de tine. Și mie... Ups! Încă o crăpătură, 100 crăpătură. Câte o să mai am? 200, 300, 400, 10.000? Da, până nu o să mai exist. Adică în curând. Mai este un minut până se face ora? Nu se face. Mai sunt 2 minute până se fac 8 ore. O să scap de ea, pentru că ea doarme 8 ore pe seară. Aleluia! Simt și mi se cască în realitate. Dar bine că ați stricat filmarea. Aoleu, nici crocul. Aoleu, nici coada asta nu mi-a ieșit. Trebuie să îmi prind iar coada. Dar de ce? Este decât o frizură. La? Era altă replică, mane. N-am uitat-o. Ok, deci am terminat școala, acum trebuie să-mi fac temele. Trebuie să-mi fac tema la istorie, la geografie. Am zis că nu trebuie să greșesc cu geografia, dar proastă mai sunt. Ce trist. Pare atât de rău pentru tine. Eu am Și istorie... le-am fix una după alta. Vai de capul meu. Eu am istoria într-o zi luna și geografia în marțea. Eu am luni ambele și mai am istorie, mai am și joi. Aoleu, deci torbez. Vă arătesc